Bună și bine v-am găsit pe acest canal. Astăzi vreau să vă prezint o altă comandă de la Avon din acest catalog de pe luna iulie. Acum am venit cu el pentru că nu înțeleg, este a doua sau a treia oară când cei de la Avon mi-l pun prin poștă, deoarece eu am ales livrare expres la adresă și iarăși mi l-au pus prin poștă. Un deranj pentru mine, pentru că acum eu am fost și m-am dus și l-am luat. Și a fost o cutie puțin mai grea, dar cu bicicleta merge, pentru că nu toți avem mașină proprie să ne ridicăm propriile colete de la poștă sau de la Easy Box, pe unde se mai pun. Și de aceea pentru mine este un mic deranj. Dar în fine, am reușit să-l aduc, dar odată ce eu aleg livrare expres la adresă, nu înțeleg de ce mi-l pune prin poștă. În fine. Și vreau să vă arăt și vouă ce am comandat de această dată. Dăm factura și o să încep cu acest parfum de bărbați, o apă de toaletă Elite Gentleman Quest, are 75 de ml și în această campanie are un preț foarte bun, după părerea mea, pentru că până acum nu a fost acest preț, de 59 de lei. Normal el este mult mai scump în catalog. Și eu am aici câteva seturi, trebuie să am. Și o să încep cu acele seturi de 5 produse care au fost la 45,99 fiecare, normal la comandarea oricărui alt produs din broșură. Și unul dintre seturi conținea așa: această cremă pentru picioare de la Footworks, are 75 de ml, un spray de corp Raspberry Delight la 100 de ml, un gel de duș la 250 de ml, un spumant de baie la 500 de ml și încă un produs. Ce mai conținea? Și o cremă de mâini, mi se pare. Da, și această cremă de mâini cu rodel la 75 de ml. Și celălalt set, că au fost două seturi, le-am luat pe amândouă. Celălalt set conținea un spumant de baie cu crin alb și mosc la 500 de ml, o cremă de duș. Nu, pardon, acesta nu este setul, acesta este alt set, îmi cer scuze. Celălalt set conținea un spumant de baie la Mousse Sunrise la 500 de ml, o cremă de duș la 250 de ml, un spray de corp Floral Burst la 100 de ml, o cremă de mâini, tot din aceeași gamă Floral Burst la 75 de ml și acest deodorant din gama On Duty 48 de ore activ. Acestea au fost cele două seturi de 5 produse la 46 de lei, la comandarea oricărui alt produs din broșură. Mi s-a părut un preț convenabil, având în vedere că aceste seturi până acum au fost ceva mai scumpe și mi s-a părut convenabil de această dată în această broșură. Da, și acel set a fost format încă un set cu crin alb și mosc la 500 de ml, cu o cremă de duș la 250 de ml și un spray de corp, trebuie să fie tot din aceeași gamă la 100 de ml, White Lily. Acesta a costat 36 de lei și încă un set format din 3 spray-uri de corp. Acela conținea Soft Vanilla, unul,
Lavender Calm și încă unul Velvet Seduction. Acest set a costat 33 de lei, 32,99. Și dacă am luat aceste două seturi, am putut să iau acest parfum Attraction la 30 de ml cu 29,99, adică 30 de lei. Dacă comandai două seturi din anumite pagini. Iar eu am luat acele două seturi și dacă am avut nevoie de acele două seturi, am zis de ce nu să iau și parfumerul. Și am mai avut încă un set, Sun Kisses, format din spumat de baie la 500 de ml, gelul de duș la 250 de ml, plus spray-ul pentru corp la 100 de ml. Acest set a costat 36 de lei, mi se pare. Și încă două spray-uri de corp, acestea au fost separat, Simply Luxurious și Aloha Monoi, acestea au costat 10 lei bucată la comandarea oricărui alt produs din broșură. Și cam asta a fost comanda mea. Multe produse pentru îngrijirea corpului, pentru că aceste spray-uri de corp sunt mai căutate acum pe această căldură, să spunem, decât parfumurile, și eu am ales să le iau un set pentru că mi se păreau mai convenabile. Eu vă mulțumesc pentru vizionare și vă doresc o zi plăcută în continuare, cu toate că este foarte cald, și sper să profitați și voi de cele mai bune oferte pe care Avon vi le poate oferi. Vă pup și la revedere!